Ce să faci când un membru este agresiv cu tine? Unii sunt amabili și susținători, alții sunt negativi și răutăcioși. Cu cei amabili ne descurcăm toți, dar ce facem când dăm de un membru insistent și cu un limbaj agresiv îndreptat către noi? Nu-i vom putea elimina cu totul din viața noastră, dar putem să învățăm cum să ne comportăm cu ei, astfel încât să-i dezarmăm. E nevoie să înțelegi că oamenii care sunt agresivi verbal au nevoie de atenție. Pentru ei nu contează dacă e pozitivă sau negativă, atenție să fie. Ei se comportă așa pentru că vor să obțină o reacție de la tine, indiferent dacă e pozitivă sau negativă. Imaginează-ți un copil care bate din picioare și țipă cât îl țin plămânii într-un loc public pentru a obține ce își dorește de la părinții lui. Aș vrea să te sfătuiesc să-l ignori, pentru că se va plictisi dacă vede că eforturile lui de a-ți acapara atenția nu funcționează și așa e, va renunța la un moment dat. Problema e că ne va deranja ceilalți membri din camera de chat, iar până va renunța, va deveni din ce în ce mai agresiv, sperând să obțină o reacție. Cea mai de succes tactică pe termen lung e fix ignorarea. Cu cât îi ignori mai mult timp, cu atât vor începe să țipe și mai tare, să devină și mai agresivi, până când într-un sfârșit se vor plictisi, te vor lăsa în pace și nici nu vor mai reveni la tine în cameră, demonstrându-și deja neputința de a nu putea obține o reacție din partea ta. Dacă te crezi în stare să fii complet indiferentă, trebuie să fii așa până la capăt și să fii ca o stâncă oricât ar încerca. Kill them with kindness. Oamenii răi și agresivi sunt de regulă cei care duc lipsă de iubire și atunci, cu cât mai multă iubire le oferi, cu atât îi scoți mai tare din zona lor de confort. Trebuie să preiei controlul conversației și să o duci într-o zonă pozitivă, prin a pune întrebări personale despre ei, prin a le lăuda eforturile de a-ți atrage atenția. Fii curioasă de ce sunt ei așa de arțăgoși. Ei se vor aștepta să le dai bloc sau să-i banezi, se vor întoarce sub alt pseudonim să te enerveze și mai tare. Și nu rezolvi nimic așa, se vor întoarce și mai puternici, iar tu vei scădea în pagină pe anumite site-uri cu cât blochezi mai mulți membri în camera ta. Râzi la provocările aduse de el și mulțumește-i pentru atenția acordată. Îl poți aprecia pentru atitudinea dominantă și să-i pui cât mai multe întrebări, astfel încât să afli cât mai multe despre el, ca să-l înțelegi mai bine și, de ce nu, chiar să-l convingi să meargă în privat, unde poate beneficia de atenția ta deplină dacă asta își dorește. Reamintește-i că plăcerea merge în ambele sensuri și cu cât te respectă mai mult și îți oferă plăcere, cu atât mai mult poți și tu să-i oferi la schimb plăcerea de care are nevoie. Munca unui model de succes este să reușească să transforme acești oameni frustrați în mielușei ascultători care să cheltuie, nu-l provoca la un duel. Știi cum e vorba? Nu te pune cu un prost că el va câștiga pentru că are mintea odihnită. Așa e și în cazul acesta. El are tot timpul din lume, chiar se plictisește și caută amuzament din faptul că reușește să creeze o reacție din partea ta. Tu, pe de altă parte, ești nevoită să păstrezi o atmosferă optimistă și relaxată în camera ta, iar ceilalți membri te vor aprecia pentru puterea ta și pentru modul cum tu alegi să reacționezi în situații mai dificile. Le poți cere ajutorul celorlalți membri din camera ta, să pozezi în prințesa neajutorată, să te ducă în camera privată, să le spui că le vei arăta recunoștința că te-au salvat cu vârf și îndesat, făcând ceva special în privat pentru ei sau oferind o poză sau o reducere. Important de reținut este să nu iei nimic personal. În orice loc de pe internet, dar și în viața reală, vor exista oameni care îți vor pune răbdarea la încercare. Cu cât treci mai des prin asta, cu atât înveți să controlezi aceste întâmplări dificile și să ieși învingătoare din orice situație.